Comuna Florești nu are foarte mare suprafață agricolă. Dumneavoastră ziceți drum de exploatație agricolă. Pentru care? Pentru cine? Să vă spun de O întrebare. Deci pentru cine anume? Exploatație agricolă. Dumneavoastră nu veți face agricultură în Nu, zona asta. nu, pe tocmai. Dar rudele mele au câteva hectare de pământ luate în ansamblu și ei mai merg încă la lucru acolo. Dar drumul de exploatație agricolă s-a făcut pe fonduri europene, pe măsura 125A. Asta era o motivație pentru ca să găsim o variantă de ocolire la șoseaua națională E60 pe partea de nord. Și atunci acel drum nu înseamnă că veți vedea pe el tractoare, combine și semănători. Veți vedea mașini care să meargă în zona Grigorescu, care să vină din zona Grigorescu. Pe partea aia. Da. Pe partea asta către Pe partea de Mănășturi, s-a câștigat, drum pietruit de asta. numai puțin, s-a câștigat proiectul pentru pistă pentru biciclete. Dacă în următoarele 2 zile nu vor fi contestați, că atât a mai rămas ca și termen de contestare la licitație, se poate încheia contractul și pot începe lucrările, să zic, în 2-3 săptămâni de zile. Câți oameni merg cu bicicletele? Uitați, doamna, Numai puțin. eu, Numai 3-4, până ajung la muncă, hai să fim serios. Nu priviți problema în mod individual. Probabil Nu. dumneavoastră veți merge mai puțin cu bicicleta. Lor mai tineri sunt interesați, dar nu asta este câștigul neapărat pentru biciclete. Sunt 35 de miliarde de lei care se investesc în proiectul ăsta pentru Florești, numai asta este adevărat, dar în paralel cu el, începând cu anul viitor, vrem să dezvoltăm o șosea asfaltată de 5 metri și jumătate lățime, care să scoată din zona dumneavoastră, respectiv din Tăuțiului, pentru că asta presupun că o cunoașteți cu toții, că până acolo problemele sunt rezolvate, pe la partea de sud a unităților militare, a complexului Metro și a complexului Polus, să iasă pe o ramură în drumul județean care merge spre Făget și cealaltă ramură să coboară la practică, la complexul practică din zonă. Și atunci vor fi un drum, pistă pentru biciclete, separare între ele pentru șosea de legătură pentru zona dumneavoastră densă. Am înțeles. Parcuri de joacă pentru copii. Sincer, la 7 blocuri și cu încă 5 din coace, sunt o grămadă de copii. Nu o luați pe nepoată mea în calcul. Nu, eu mă plimb sincer în tot Floreștiul. Cred că o grămadă de lume mă cunoaște din vedere așa. Dar, sincer, numai un părculeț făcut și la din mila Domnului, hai să fim serioși. În locul fermei, dacă spun, așa cum spuneați, că poate va pleca sau se realocă în altă parte, cum a cerut și doamna, cum poate ori mai fi și alții. Dacă s-ar face un parc, cum a spus dumneavoastră aici, parcuri de joacă, să fim serioși, un parc, două, în Pita mai Floreștiul ăsta, nu ajung. Ca eu să mă deplasez, sau oricare din mămici, din bunici, din cum or fi, să se deplaseze 2-3 km pentru un spațiu de joacă mai bine lipsă. Sincer. Sunt de acord cu ceea ce îmi spuneți dumneavoastră. Ceaușescu, sincer, Ceaușescu bine a făcut. Toți l-am renegat, toți l-am strâns de gât, toți l-am condamnat, dar a făcut în jurul blocurilor spațiu verde, loc de joacă, tot ce vrei. Noi nu suntem în stare pentru că toți am vrut banii pe pământ. Sunt de acord cu dumneavoastră cu o scurtă completare. Corect. Practic sunt cel puțin 9 parcuri de joacă în Florești care sunt construite din banii primăriei. Le vedeți, există. Că nu sunt întreținute ca lumea, că se urcă pe leagăne copii de 15, 16, 18 ani, este adevărat. Acum, omul care se ocupă de parte de reparații, în păcate, nu este aici. Dar asta le facem destul de des. Dar credeți-mă că e adevărat ceea ce vă spun. Credeți-mă, eu trebuie să mă duc ori aici, numai puțin, am înțeles. Ori dincolo, am ori înțeles. dincolo, Dar pe vă rog, poligon. lăsați-mă puțin să-mi termin ideea. Mai avem încă 4 parcuri care au fost comandate, mai trebuie să primesc încă 2 piese pentru ele și începând cu săptămâna viitoare pot să fie montate. Dar pentru 4 parcuri de joacă pe care le-am instalat în ultima vreme la noi în Florești, am găsit 17 terenuri pe care le-am discutat pe fiecare în parte cu proprietari, pentru că din păcate la primărie nu avem teren, domeniul public sau privat al primăriei să-l punem la dispoziție și abia din 17 locuri am găsit 4. Din cele 4 noi care sunt aici, 2 sunt rezolvate în mod sigur, 2 sunt încă în discuții. Deci în 2-3 săptămâni vor fi încă 4 parcuri noi. Eu nu cred că din terenul nostru propriu, nu cred că ar fi careva să zică, domne, nu cedez un metru pătrat să fac loc de joacă. Uite, aici. Nu cred.
Dacă dumneavoastră sunteți convins cu ceea ce spuneți, mă bucur să gândiți așa, dar credeți-mă, vă rog, că realitatea, din păcate, infirmă ceea ce îmi spuneți. Păi nu, eu vă spun că sunt convins și vă spun din ce cauză. Noi ne-am hotărât la blocul nostru să cedăm terenul nostru pentru primărie, în vederea asfaltării și așa, și când oamenii au auzit că trebuie să plătească 5 sau 7.000 de euro pentru donație, adică eu vin să cedez pământ primăriei și tot eu trebuie să plătesc, nu-i corect. Nu-i corect. Deci la blocul 320, Florilor, noi am zis că vrem să cedăm tot terenul pentru asfaltare și asigurare loc de parcări și de toate. Și de la primărie ni s-a zis că 7.000 de euro. Nu știu cine v-a spus, sincer, nu cu mine s-a discutat despre treaba asta. Lădariu. Da, nu. Este o parte adevărată în ceea ce spune, dar în ce formă. O societate privată care donează primărie un bun imobiliar... Dar nu suntem privați. Ascultați-mă puțin, vă rog, până la capăt. Nu plătește o taxă. Proprietarul privat care donează primăriei trebuie să plătească o taxă. Nu e vorba de 7.000 de euro, este vorba de 18 milioane de lei vechi. Cât poate să semne asta? Undeva, nu știu, cred că 400-500 de euro. Cam 400-500 de euro. Dar asta este o legislație pe care nici eu, nici dumneavoastră nu putem încălca. Dar acei 4 sau 500 de euro pe care îi împărțiți la câteva zeci de apartamente pot să aducă alte beneficii, pentru că instalațiile de iluminat electric și asfaltările, credeți-mă, costă mult mai mult. E tocmai. Deci, închipuiți-vă dacă toată aleea asta, Farului, Florilor de aici, ar ceda acest pământ să fie al primăriei, cu locuri de parcare, cu iluminat, cu toate alea, cu locuri de parcare, primăria ar câștiga bani de pe urma impozitului. De ce? Devenim pământul primăriei, noi plătim impozit. În domeniul public nu se impozitează. Deci nici dumneavoastră nu plătiți nimic, nici noi nu plătim nimic pentru asta. Rămâne acea taxă de donație care, într-adevăr, dacă este pe persoană fizică, trebuie plătită la notar. Atât numai. Altceva nu este. Ceva e neclar. Nu, pentru noi, pentru partea. Nu, mie donează tot. Pentru că donează tot. N-are sens. Nu cred că are sens de donator. S-a făcut o donație de felul ăsta pe strada Tăuțului, locurile de poligon. Păi, dar primăria asigură locul ce poate. Practic, pentru mine o problemă e gablul care între cele două șiruri de lucruri. Și cred că dacă dumneavoastră sunteți de acord... acolo două sensuri de net, să mai încapă și niște trotuare pe o parte și pe cealaltă și să mai am și loc de parcare. Da, dar mai există un teren încă aici, lângă. Nu spune că... Da. Este un teren larg, într-adevăr, ce se mai poate construi. Dar undeva mai încolo este un teren care are vreo 8 sau 9 metri de țin, în care clar nu mai ai ce să construiești. Acolo se poate interveni în perioada următoare să fie asigurate spații de parcare și nu neapărat în contribuția financiară numai a dumneavoastră. Pentru că doar un singur exemplu, doar instalația de canalizare menajeră care s-a făcut în zona Muzeului Apei pentru locuințele de acolo se recuperează din impozitele plătite la nivelul actual în 80 de ani. Și atunci, nu, am vrut doar să spun că nu este posibil să faci totul dintr-o dată, nici ca timp, dar mai ales din punct de vedere financiar trebuie rezolvată totul. Nu, așa este. Și încă o întrebare. Tocmai de asta spun că începând cu anul viitor nu vor fi atât de multe presiuni pe ceea ce înseamnă investiții în infrastructură sau în rețele, în infrastructură prin rețele editare sau asfaltări. Că rămân câteva drumuri de asfaltat în zona de sus a satului, unde deja sunt făcute proiectele pentru partea de apă pluvială, apă menajeră și în rest zona asta de aici este aproape finalizată. Puțin rămâne în zona dens circulată nerezolvată. Și atunci rămân bani pentru instalațiile din interiorul. Dar dacă, într-adevăr, așa este, dar ferma înseamnă un parc mare, de exemplu. Ferma care miroase, nu?
Dar dacă dumneavoastră, de exemplu, puteți identifica niște terenuri care pe perioadă determinată să fie... Domnul Șamel de aici vecin, într-o vreme vrea să vând. Și vrea să vândă la un preț chiar foarte bun.